place? Da! Ne place jocul. Da! Du-te, bă, de pe pistă! Ia dă. Eu ți-am depășit. Nu mai merge. Hai, mami, că merge păpușa mea. Dar de ce nu merge atât? Cum a făcut Răzvan? Răzvan, pune-ne și nouă pe pistă. Da. Deci să stea între șine. Nu merge. Păi... Nu merge. Ia încercați. Ia, pune-ne undeva drept. Ia. Vezi, mă, că i s-au strâmbat contactele, mă, de sub mașină. Mi s-au stricat contact. Trebuie să fie contactele drepte. Așa? Așa. Așa, așa. Ia încercați. Nu mai merge. Ia încearcă, Alex. Nici nu. Nici acum nu mai merge. Mă, dar cum trebuie să fie contactele? Contactele trebuie Sus sau în să... jos? în sus, tată, ca să Așa? se... Dă-te tabata. să gliseze Dă-te pe șină. tabata. Dar nu o bate. Ha. Hai, ia apasă. E prea sus. Pliază-o puțin. Ia sus. Ia Hai. apasă. Așa? Hai. Coada pisicii! Așa, tati? Vezi că merge ușor. A mers. Stai! Au! Vezi, Alex? Nu, Alex. Vezi că ai... Nu, Alex. Ce e asta? Pentru ce este, tata? Nu mai știu, tată, pentru ce sunt.